Bună ziua și bine v-am regăsit! În această etalare vom vedea dacă persoana iubită vă va contacta în preajma sărbătorilor. Vom avea doar două variante, varianta 1 și varianta 2. Am să vă rog să alegeți una dintre aceste două variante, iar eu voi începe etalarea. Așa. Etalarea aceasta va fi făcută după tipul etalării cu contactul în 72 de ore. Deci va fi făcută din mai multe cărți și va fi făcută ca spread specific și putem începe. Bun, aici avem energia voastră, energia persoanei voastre, energia persoanei către voi, energia voastră către persoana voastră, trecut, prezent, viitor și mai avem o carte care va fi rezultatul final. Dacă va fi nevoie, voi mai lua cărți suplimentare pentru clarificări, iar rezultatul va fi interpretat. După cum știți, eu interpretez mai mult intuitiv. De aceea, pe alocuri, practic, uneori preiau mesaje care nu sunt nicio carte de tarot, cred, așa, și mă bazez foarte mult pe ceea ce este efectiv dat, să înțeleg, să percep, să, nu știu, lucruri de acest gen. E un pic dificil de explicat. Bun. Energia voastră. Roata norocului, wow! Energia persoanei voastre, 3 de pentagrame, ok, deci vă văd pe amândoi într-o energie foarte, foarte pozitivă. Energia persoanei către voi, 7 de cupe, energia voastră către persoană, 10 de cupe. Ok, aici aveți grijă că voi vă puneți toate speranțele în această persoană, iar această persoană vă tratează ca pe opțiune. Această persoană are foarte multe alte opțiuni și nu sunteți neapărat doar voi, înțelegeți? În sensul în care această persoană, da, ține la voi, nu pot zice că nu ține la voi, însă nu este genul de persoană care vă acordă exclusivitate încă. Cel puțin încă. Bun. Pentru trecut, avem regina de cupe, ceea ce înseamnă că și voi ați trezit în interiorul acestei persoane anumite emoții. Această persoană poate, la fel ca și voi, să urmărească anumite canale de tarot sau să aibă propriile tactici divinatorii, propriile intuiții. Pentru unii pot fi chiar și anumite vise care prezintă efectiv viitorul, pe care le folosiți practic amândoi în depistarea a ce face celălalt. Și chiar când am spus asta, am găsit în centrul etalării Marea Preoteasă. Practic amândoi sunteți ghidați să vă informați despre această situație din practici oculte, din practici ce țin de intuiție, din practici ce țin de divinație, mai mult decât din lucruri palpabile. De asemenea, aș spune că această persoană poate practica meditația, iar în momentul în care practică meditația, să-i vină ca niște imagini cu ceea ce se întâmplă în viața voastră. Legătura dintre voi este foarte profundă, legătura dintre voi este foarte puternică, însă să vedem pentru viitor ce se va întâmpla. 4 de spade. Nu. Și rezultat? 10 de bâte. Bun. Ideea este în felul următor, că pentru viitor, ce trebuie să știți voi de aici este că fiecare trebuie să se ocupe de propria persoană, iar relația în sine pentru voi ar fi un pic prea mult decât ați putea duce, în sensul în care că fiecare acum are propriile, nu știu, priorități, să le numesc așa. Ca relația voastră să se dezvolte din acest moment și această persoană să vă contacteze, în jurul sărbătorilor ar fi un pic prea mult pentru amândoi. De aceea zic că această persoană nu vă va contacta de sărbători, din păcate.
Deci nu, aici nu vă puteți aștepta de la un mesaj din partea acestei persoane, dar s-ar putea să visați persoana în jurul perioadei de sărbători sau lucruri de acest gen. Se gândește la voi, dar nu face un pas. Bun. Și să ne uităm la celălalt pachet și să vedem ce are să ne spună acesta. Opa. Din nou, avem cărțile în același sistem. Vom vedea exact ce se întâmplă, dacă persoana iubită vă va contacta sau nu în jurul sărbătorilor. Energia voastră, energia persoanei către voi, energia voastră către persoană, trecut, prezent, viitor și ultima carte va fi de rezultat. Și acum să începem. Energia voastră, din nou roata norocului, ok, asta mi se pare ciudat, în sensul în care și pachetul dinaintea voastră, cu un pachet diferit, a avut exact aceeași carte. Acum să vedem cartea persoanei, pajul de pentagrame. Din nou am energie foarte pozitivă din partea amândurora. Pentru voi vine o karmă pozitivă, energia voastră către persoană, regină de săbii, energia persoanei către voi, 10 de bâte. Aici cred că sunt destul de multe persoane care s-au uitat la toată etalarea și problema este că energiile îmi par cam aceleași. Bun. Însă aici, din partea voastră, văd o dorință mai mare de a primi răspunsuri, o dorință mai mare de a discuta, de a înțelege ceea ce s-a întâmplat în trecut între voi și această persoană. În timp ce această persoană se uită la potențial, această persoană se uită la ceea ce poate fi, visează un pic cu ochii deschiși. Pentru trecut, avem magicianul. Pentru mulți dintre voi, această relație a fost manifestată. Această persoană, această relație v-ați dorit-o destul de mult și ați lucrat fără să știți, unii dintre voi cu legea atracției. Dar da. Problema este că în prezent aveți 10 de săbii, iar pe viitor aveți 6 de pentagrame. Deci între voi ceva s-a întâmplat, în sensul în care unul dintre voi a încercat să manifeste mai multe relații simultan, a reușit, însă unul dintre voi, de fapt celălalt, efectiv s-a prins. Ideea este că o reconciliere, o împăcare între voi în viitorul apropiat aș vedea, însă va fi destul de rece pentru că noi avem ca și carte a rezultatului 9 de bâte, ceea ce înseamnă că vor mai fi ezitări între voi. Chiar dacă acum sunteți în separare, vă simțiți trădați, lucrurile se vor îmbunătăți, această persoană cu siguranță vă va comunica în jurul sărbătorilor, dar nu aș vedea o comunicare foarte wow, nu aș vedea o împăcare din start, nu aș vedea o dezvoltare foarte mare asupra situației. Dar aici, da, desigur că văd posibilitatea ca persoana să vă contacteze. În energia persoanei către voi, această persoană are energia către voi, pentru că aici nu am stat foarte mult la discuții, de 10 de bâte. Deci cumva simte că i-ar fi foarte greu cu această relație, în timp ce voi cereți o explicație. Deci posibil această persoană efectiv nu își găsește curajul să vă explice ceea ce a făcut, de ce a făcut și de ce s-a purtat cu voi într-o anumită manieră. Aceste comportamente se întâmplă de obicei când o persoană, atunci când greșește, nu greșește ceva pentru că, nu știu, nu i-a convenit ceva la voi, ci pentru că are propriile probleme nerezolvate din trecut și nu știe exact cum să iasă din ele, cum să se detașeze de anumite traume și cum să-și schimbe în bine viața personală. Deci încercați să nu luați lucrurile foarte personal. Împăcare, da, văd cu această persoană, dar mai durează. Sincer, cam atât am avut pentru voi. Sper că vă este utilă etalarea. Dacă aveți nevoie de etalare personalizată, atunci aveți toate detaliile în descriere. La revedere!